eu la școală. Mamă, sunt dezordonată. Oh, e noapte. Mă trezesc seara. Deci, ce ora am eu astăzi? Să iau, să pun toate pixurile, tot. O lăsam prea, nu știu de ce am nevoie. O, guma de șters. Guma de șters. I-am cumpărat și o gumă de șters. Îmi iau pix de data asta, că nici jumătate de, măcar un sfert de pix n-am consumat într-o zi. Și am luat degeaba 3. Dar ce ori avem astăzi? Avem română, matematică și cealaltă. Nu engleză, sport. Dar nu știu, ora de sport o facem afară. Deci, dar sport nu trebuie caiet. Uniforma o am. Deci, hai că mă duc. Cioc. De ce nici nu mai trezit oricum? Vezi că e noapte, dacă știi. Mă culc. Nu știu de ce bate asta la ora asta. Știu că tu poate de acum te-ai trezit. Eu trebuie să mă culc cu hainele, uniforma că mi-e lene. Culcă-te, te rog, și tu. Că aud numai zombie ăștia și mă enervează. Trebuie să-l trezești și pe urâtul. De mai trezit. Scot toate florile din casă. Ender, bă, uite un slăbănoc. Nu bagă seama. Un supererou. Mă, deschide, nene! A venit cu colindele. Cine mă cu colindul? Că nici măcar nu-i timpul lui colind. Să colindezi. Bă, vezi că parcă era un om. Parcă era un om slab. A căzut oamenii la mine în geamă. Au căzut oamenii la mine. Bă, ăsta tu mergi, tu mergi la școală? Ce? Vorbesc cu ăsta. Enderman, da. Tu mergi la școală? Eu am uitat să-mi iau mâncare. Dai ochii în jos să mă auziți că pe toată lumea care îi cheamă Enderman, nu trebuie să te uiți în ochii lui să mori. Da, nu m-am omorât. M-am uitat în ochii. Hai că eu mănânc dinainte. Stai de cine de mâncare? Nu mai dau. Nu fura de la mine, mă. Nici măcar nu zic de mâncare. Cât îmi? Mulțumesc! Iau dormul. Mi-a luat 6. Haide, mergem? Hai, mergem. Oricum. Bă, deschide ușa. Unde mi-a dispărut ăla? Enderman. Ai dat ceva. Găurat, ai dat. Cum se spune găurat? Bă, dar nu mai fă. Bine, taci. Mă bășit. Bine, taci. Uite unde. Bă, uite unde ăsta. Omul care bubuie tot. Bă, ne-a distrus nou parcul. De ce n-ai distrus parcul? Cam Eu așa. am vrut pilotul meu care să Plutește ăsta, mă. Dar nu mai înjura. Bine. Că-l chem poliția. Taci. Bine, eu am 2 cai. Ce să... Nu înțeleg. N-am înțeleg. Ți-ai dat copacul? Oh, nu. Ai ce oră avem? Prima oară ce avem? Avem o matematică. Matematică. De ce mi-o cai? Ba nu, avem matematica și româna și sport. Deci, haide. Urmă matematică. Da! Deci taci. Hai. După 10 minute. Nu prea mi-o chef de ore astăzi. Eu încă mai scriu. Bine, taci. Gata. Mai avem o oră, prostule. După o oră. Mamă, cât de repede am terminat. Mai repede. N-ai terminat înainte, ai mai terminat după mine și am început. Eu am început după tine. Am început cu 10 minute după tine. Deci taci, trebuie să mă descurc de tine. Mai rapid. Ia pune un pic la Bă, plutești. Cum ăla e super... Bă, ai super puteri? Cum? Unde plutesc? Asta are super puteri. Nu plutesc nimic. Ce plutește? Creionul meu plutește. Dar plutește creionul, surprins. Au, uite cum mai plutește. Ce putere are asta, nu mă întreb.
Mă duc la etaj, că dau. Nu s-a surprins de ce nu s-a deschis ceasul. Ai spus? Nu s-a surprins că nu s-a sunat ceasul. I-am... Uite acum se sună. Ai curat să sar de pe școală? Da. Ba nu e nimeni pe școală. Ieri era o oră mai de pe școală. Unde ești? Unde? Ești invizibil, te vedem mai mult. Dar ăsta ce putere? Am curat să mă duc de pe școală. Bă! Am murit. Îți pare rău. Mi-am rupt piciorul. Eu nu mi-am părut mic. Mi-am rupt piciorul. Bine, bine, bine. N-am folosit deloc guma asta în școală. Vezi la tine, alerg cu ce putere. Vezi că ți-am puterea îți mea. dau, Alerg cu puterea. vezi că dau cu cred, vezi că dau cu ăsta, cu semnul, cred. Mi-am pierdut guma. Bă, nu mai râde de mine că sunt trag două caratite ca prost. Hai că ți-o eu gumă. Nu vezi. Ți-am găsit-o. Ai nici gumă, prostule. Am luat un creion de pe jos. Dar nu e al meu oricum. E nici al meu. Că nu l-am pus în ghiuzon. Bine, tot. Dar nu știu. Bă, ăștia au școală, ăștia au patru în școală și sunt triști. Hai că sar și eu un pic când s-a să le distrug. A, bă, să le sparge. Bă, ăștia au robinet. Șobolanul la robinet. Uite robinet, bă, hai. Asta e spălat pământ. Bă! Am pășit. Mamă, ce târba, mereu zic că faceți mai păcării. Hai că... Ce e? Vezi că începe orele peste un minut. Ce-mi pasă? Nu merg, chiulesc azi. Oh, trebuie să mă duc. Trebuie să mă deghizez, că am întârziat. Eu mă deghizez că am întârziat. Azi parcă aveam un nou coleg. Și asta mi-e perfect. Unde-i? Salut, sunt un nou coleg. Ce oră avem? Bă, ce oră avem? Că sunt un nou coleg. Ce oră avem? De ce se... E română, boss. Nu știu. Mamă. Hai să facem. Primul am terminat. După o oră totuși. Mamă, sper că nu-și dau seama că sunt deghizat. Nu înțeleg nimic din școala asta. Dar nu-l omor, te rog. Trebuie să nu-și dea seama ăștia că am chiulit și mi-am pus o deghizare. Ce e? Da, nu vreau. Nu. Trebuie să-mi pun deghizare aici. Trebuie să-mi pun deghizare aici. Bine, taci. Bine, bine, taci. Am venit la ora de sport. Domnule, scuzați-mă că am întârziat. De fapt, eu n-am întârziat la nicio oră. Domnule, am fost la toate orele, sunt cel mai deștept. De nu mi omor oameni. Cu ce te vrea să joci? De ce ai omor, prostule? Nu știu. Vezi că te omor eu singur cu mâinile. Gata, scuze. Te omor cu sabia care... Acum nu mai mă omor. Nu mai mă. Bine. Sunt prunul Te omor cu sabia care a găsit-o pe el. Ei! Nu mai mă joc cu tine. Nu mai mă joc Fortnite după ce... Nu mai mă joc Fortnite cu tine după ce vin după la școală. Ce? Nu mai mă joc Fortnite cu tine. Mă joc singur. Și mă joc cu Nani. Nu pasă. Ca să câștig. Dar nu mai mă alerga!
Bă, poliția! Nu vin după tine. Dar de ce l-ai omorât? De ce tu-ai omorât? Vlad, de ce nu zici nimic? Te las în pace, că mor. Bine vorbesc. Da, vino! Stai un pic, bă. Că trebuie să chem poliția după tine. Nu! Poliția! Te sparg. Dar de ce omori oameni? Că nu-i pasă criminalule. M-am dus la mine în casă că m-am supărat. Hai, prost. Bă, tu cum ai reînviat? Tu cum ai reînviat, mă? Nu știu. Și de am mers un pic la tine în casă să iau Cum adică? Nu, am înviat și eu, că m-am respawnat. Oh, da. Oricum, cum ai respawnat? de la tine în casă de super. Dar mi-e frică de second prost. De ăsta. Deci eu nu... Bine, ai scăpat de ore, nu mai... Mai au un morcov de la tine, scuze. Nu-mi pasă. Eu ador morcov de la tine. Bine. Da, oricum. Da, nu Oricum. Astăzi nu mai aveți ora de Ce sport. hai să ne îmbrăcăm? Nu mai aveți ora de sport, că la de cam... Gata, mă. Știi tu cum e. Oricum. Sper că v-a plăcut această animație. Dați subscribe.